Ce legătură ar putea avea digestia ta cu faptul că te simți obosit și că nu îți poți opri mintea din a gândi? În medicina chineză, răspunsul poate fi splina. În TCM, splina are 3 funcții importante. Prima este că transformă alimentele în energie. Splina împreună cu stomacul extrag esența sau ciu sau energia din mâncare și din lichide și contribuie la formarea ciului și a sângelui. Când această funcție este slăbită, putem să avem balonare, oboseală după masă, scaune moi și frecvente și chiar lipsa poftei de mâncare. A doua funcție este că splina controlează transportul fluidelor în corp. Când această funcție este slăbită, în TCM se poate forma ceea ce numim umiditate sau dampness în corp, ceea ce se poate manifesta prin retenție de apă, senzații de greutate în corp, mucus, balonare și senzația că corpul este încetinit. A treia funcție este că splina susține sângele și musculatura. În TCM, ciul splinei ajută la menținerea sângelui în vase și la hrănirea musculaturii. Când acest ci este slăbit, putem să avem slăbiciune musculară, tendința de a face vânătăi mult mai ușor și chiar senzația că membrele sunt foarte grele. Și aici apare legătura surprinzătoare cu mintea. În TCM, splina este asociată cu I, ce înseamnă gândire, concentrarea și capacitatea de a procesa informațiile. Îngrijorarea constantă și tendința de a analiza excesiv lucrurile sunt considerate factori care pot afecta ciul splinei. De aceea, în medicina chineză și nu numai, medicina naturală este o relație foarte importantă între digestie, între energie și minte. Te regăsești în ce am spus în acest video? Comentează mai jos splină și în următorul video îți voi arăta 3 puncte de pe meridianul splinei care te pot ajuta.